Pe lângă proprii fără soț adesea am trecut, mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. La geamul tău ce strălucea privii atât de des, o lume toată înțelegea, tu nu m-ai înțeles. De câte ori am așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi-era de ajuns. O oră să fi fost amici, să ne iubim cu dor, să ascult de glasul gurii mici o oră și să mor. Dându-mi din ochiul tău să ne inorază din adins, în calea timpilor ce vin o stea s-ar fi aprins, ai fi trăit în veci de veci rânduri de vieți, cu ale tale brațe reci înmărmureai măreți, un chip de-a pururi adorat, cum nu mai au perechi acele zine ce străbat din timpurile vechi. Căci te iubeam cu ochi păgâni și plin de suferinți ce mi lăsară din bătrâni părinții, din părinți. Azi nici măcar îmi pare rău că trec cu mult mai rar, că cu tristețe capul tău s-ntoarce în zadar. Căci azi le semeni tuturor la umblet și la port și te privesc nepăsător cu un rece ochi de mort. Tu trebuia să te cuprinzi de acel farmec sfânt și noaptea candelă s-a prins iubirii pe pământ. Codurile, codruțele, ce mai faci, drăguțele? Că de când le-am văzut multă vreme a trecut și de când m-am depărtat multă lume am umblat. Ia eu fac ce fac de mult, iarna viscolul ascult, crengile mirupându-le, apele astupându-le, trăienind cărările și gonind cântările. Și mai fac ce fac de mult, vara doina mea ascult pe cărarea spre izvor și le-am dat-o tuturor, umplându-și cofeile meu cântă femeile.